Cu toate că mai avem 4 minute până la ora 10, ora anunțată pentru ședință, toată lumea este pe loc, eu propun să începem, de acord? Stimați colegi, stimați invitați, avem un singur subiect pe proiectul urnei de zi a ședinței plenului curții de astăzi, raportul auditului performanței privind funcționalitatea și eficacitatea sistemului informațional automatizat și integritate. Alte propuneri de ordine de zi? Nu sunt. Deci agenda este aprobată și începem să examinăm subiectul evocat. Pentru început, o să invit la tribună pe doamna Natalia Balaban Uncu, șef al Direcției Audit 3 în cadrul Direcției Generale de Audit 4 pentru prezentarea raportului în cauză. Vă rog. Stimate domnule președinte, stimați membri ai Curții de Conturi, onorată asistență, în prezenta ședință propunem spre audiere, examinare și aprobare rezultatele auditului performanței privind funcționalitatea și eficacitatea sistemului informațional automatizat e-integritate. Misiunea de audit a fost efectuată în temeiul legii privind organizarea și funcționarea Curții de Conturi și în conformitate cu programul anual al activității de audit, având ca scop evaluarea progreselor înregistrate în dezvoltarea și implementarea sistemului informațional respectiv gestionat de Autoritatea Națională de Integritate, precum și identificarea riscurilor și vulnerabilităților care pot afecta impactul scontat al acestuia, cu determinarea oportunităților de îmbunătățire a sistemului în vederea asigurării și maximizării beneficiilor sistemului. Astfel, reieșind din scopul stabilit, auditul și-a propus să răspundă la următoarea întrebare generală de audit. În ce măsură sistemul informațional e-integritate asigură realizarea scopului stabilit și cum poate fi acesta îmbunătățit pentru atingerea impactului scontat? În vederea obținerii răspunsurilor la întrebarea de audit nominalizată, auditul a stabilit următoarele obiective specifice. Primul, cum a asigurat Autoritatea Națională de Integritate că resursele investite în dezvoltarea și implementarea sistemului contribuie la atingerea scopului stabilit al acestuia? Și, doi, deține sistemul informațional de integritate controle minime, eficiente și adecvate pentru asigurarea securității și integrității datelor prelucrate în sistem? Reieșind din scopul și obiectivele stabilite, abordarea auditului a fost una combinată, bazată pe sistem și pe probleme, în acest sens fiind evaluate și după caz testate riscurile aferente funcționalității și sustenabilității sistemului nominalizat. Concomitent, pentru analiza disfuncționalităților, carențelor, precum și pentru formularea recomandărilor relevante, auditul s-a axat pe identificarea cauzelor deficiențelor, precum și a oportunităților de eliminare a acestora și consolidării performanțelor sistemului. Sfera auditului a cuprins activitățile realizate în perioada 2017-2019 de către Autoritatea Națională de Integritate, cu colectarea probelor de audit de la Instituția Publică Servicii Tehnologie a Informației și Securitate Cibernetică, Cancelarea de Stat, Agenția de Guvernare Electronică, precum și beneficiarii, utilizatorii actuale ai sistemului, inclusiv peste 3.000 de subiecte ai declarării, peste 2.000 de colectori sau operatori resurse umane și alți utilizatori ai sistemului. Ținem să menționăm că sistemul informațional a fost elaborat în scopul realizării sarcinilor și politicilor statului în domeniul prevenirii corupției și implementării mecanismelor eficiente de depunere a declarațiilor, control al veniturilor și proprietăților persoanelor cu funcții publice și celor cu funcții de demnitate publică. Sistemul a fost elaborat și implementat pe parcursul anilor 2015-2016 de către Centrul de Guvernare Electronică, actualmente Agenția de Guvernare Electronică, în coordonare cu Comisia Națională de Integritate, actualmente Autoritatea Națională de Integritate, în cadrul proiectului e-transformarea guvernării, finanțat din creditul Băncii Mondiale. Costul creării și implementării sistemului a însumat peste 2 milioane de lei, iar pentru utilizarea sistemului din bugetul de stat au fost alocate resurse financiare în vederea procurării semnăturilor electronice pentru subiecții declarării și altor categorii de utilizatori. Lansarea în producție a sistemului a fost realizată la sfârșitul anului 2017, fiind utilizat începând cu 1 ianuarie 2018. Scopul sistemului, potrivit cadrului normativ, constă în formarea registrului electronic al subiecților declarării și intereselor personale, a registrului de stat al persoanelor care au interdicție de a ocupa o funcție publică sau de demnitate publică, precum și implementarea mecanismelor de depunere a declarațiilor, de verificare a averilor, intereselor personale și conflictelor de interese,
a incompatibilităților, restricțiilor și limitărilor în conformitate cu prevederile legale. Printre obiectivele de bază specifice stabilite pentru sistemul respectiv se pot menționa celeritatea sau rapiditatea depunerii declarațiilor, minimizarea costurilor de întreținere și de exploatare a arhivei pe suport de hârtie, automatizarea procesului de înregistrare a interdicțiilor, fortificarea capacității instituționale a autorității, facilitarea implicării altor instituții pentru furnizarea automată de date, facilitarea implementării politicilor anticorupție. În aspectul structural, sistemul include mai multe componente sau module menite să automatizeze anumite procese, printre care se pot evidenția depunerea online a declarațiilor destinate subiectelor declarării averilor și intereselor personale, gestiunea registrului subiectelor declarării utilizate de către persoanele responsabile din cadrul entităților publice pentru managementul subiectelor declarării, controlul declarațiilor destinate inspectorilor de integritate din cadrul autorității, precum și membrilor Consiliului de Integritate, în procesul de verificare a declarațiilor depuse de subiecte declarării, componenta de administrare sistemului, precum și un modul de rapoarte și statistici, menit să ofere informații operative privind pentru eficientizarea activităților Autorității Naționale de Integritate, inclusiv a procesului de luare a deciziilor. În continuare, voi expune succint principalele constatări elucidate în proiectul raportului prezentat pentru examinare. Rezultatele activităților de audit efectuate relevă că, per ansamblu, cu unele rezerve de îmbunătățire, au fost asigurate anumite condiții pentru atingerea obiectivelor stabilite sistemului, fapt confirmat și de implementarea și utilizarea acestuia, îndeosebi a componentei de depunere a declarațiilor online, instituirea unui cadru normativ și instituțional relevant. Astfel, o analiză comparativă a datelor privind numărul declarațiilor depuse de către subiecții declarării în primul trimestru anilor 2017-2019 relevă o majorare stabilă a numărului declarațiilor depuse de către subiecții declarării. Numărul declarațiilor anuale depuse în perioada utilizării sistemului 2018-2019 față de aceeași perioadă în 2017 crescând cu 12.664 de declarații. Aspecte redate la ecran. De asemenea, examinând evoluția altor indicatori ai sistemului în perioada 2018-2019 și anume a numărului organizațiilor înregistrate în sistem, a operatorilor resurse umane, a subiectelor declarării, a declarațiilor depuse, auditul atestă la fel o majorare a acestora, fapt ce denotă o eficientizare a evidenției obiectelor respective cu impact pozitiv asupra activității entității. Totodată, verificările auditului atestă unele carențe și disfuncționalități care ar putea avea impact nefast asupra performanței sistemului. Probele colectate de audit denotă faptul că, pentru dezvoltarea sistemului, au fost utilizate instrumente și tehnici de management al proiectului recunoscute la nivel internațional. Însă, gestionarea ineficientă a riscurilor și testarea insuficientă a sistemului au generat unele deficiențe, carențe în realizarea obiectivelor stabilite. În context, auditul remarcă că sistemul informațional a fost elaborat pe parcursul anilor 2015-2016 în baza legislației aferente domeniului în vigoare la momentul respectiv, deși era în proiect nou pachet de legi care au intrat în vigoare în anul 2016, adică înainte de punerea în aplicare a sistemului, fapt care a condiționat efectuarea cheltuielilor financiare suplimentare necesare pentru ajustarea acestuia. Astfel, pentru asigurarea utilizării sistemului în termenul stabilit, adică de la 1 ianuarie 2018, de către subiecții declarării la depunerea online a declarațiilor, au fost utilizate suplimentar peste 497.000 de lei. Auditul relevă că modificările sau ajustările realizate au vizat doar componenta aferentă depunerii online a declarației. Totodată, un modul important al sistemului menit să automatizeze activitatea de bază a autorității și anume cea de control nu a fost adaptat la noile prevederi ale cadrului normativ, nefiind utilizat în deplină măsură la moment. Totodată, auditul a constatat că pentru asigurarea funcționalității sistemului, precum și actualizării acestuia la noile prevederi legale, Autoritatea Națională de Integritate, în lipsa capacităților instituționale sau a specialiștilor calificați în domeniul tehnologiei informaționale, pe parcursul anilor 2017-2019, a contractat servicii în acest sens, aspecte redate la ecran. O analiză a cadrului instituțional și normativ aferent implementării și funcționării sistemului relevă stabilirea actorilor implicați, inclusiv a proprietarului, posesorului, deținătorului, destinatarilor sistemului, precum și delimitarea responsabilităților acestora,
figură redată la ecran. Totodată, auditul evidențiază unele carențe și neconcordanțe în cadrul normativ și cel departamental aferent funcționării sistemului informațional respectiv, care pot afecta funcționalitatea și eficiența acestuia. În aceeași ordine de idei, auditul constată delegarea Centrului Național pentru Protecția Datelor cu Caracter Personal a unor atribuții nespecifice a activității acestuia, centrul nefiind atribuit explicit în cadrul normativ uneia dintre categoriile specificate la subiecții raporturilor juridice al sistemului. Cele consemnate relevă necesitatea actualizării actelor normative în vederea excluderii ambiguităților și neconcordanțelor, precum și oferirea unui mediu propice de funcționare a sistemului și exercitarea responsabilităților autorității. De asemenea, auditul constată că în scopul eficientizării activităților în sistem, inclusiv de depunere și control al declarațiilor, asigurării resurselor informaționale necesare, sistemul informațional urma să fie integrat cu alte sisteme informaționale sau registre de stat prin intermediul platformei guvernamentale de interoperabilitate, precum și alte servicii guvernamentale, cum ar fi servicii guvernamentale de notificare, de jurnalizare, autentificare și semnătură electronică. Verificările efectuate denotă că, deși pentru unele module ale sistemului au fost realizate integrările respective, în acest sens fiind încheiate contracte și acorduri cu autoritățile deținătoare a registrelor, sistemelor, acestea nu sunt suficient sau chiar deloc funcționale, cum ar fi, spre exemplu, notificarea subiecților declarării despre necesitatea depunerii declarațiilor în termenile stabilite, preluarea automatizată a datelor din alte sisteme la completarea declarațiilor. Cele consemnate generează erori și, respectiv, dificultăți, unele dificultăți în utilizarea sistemului, influențând totodată eficiența și eficacitatea acestuia. Rezultatele misiunii de audit relevă lipsa unui mecanism eficient de gestionare, inclusiv de soluționarea problemelor, erorilor, raportate din partea utilizatorilor, care pot afecta eficiența și eficacitatea sistemului. Astfel, auditul constată că, deși majoritatea adresărilor din partea utilizatorilor sistemului informațional privind problemele apărute în utilizarea acestuia sunt soluționate, acestea nu sunt analizate și documentate suficient de detaliat prin prisma cauzelor apariției, fapt ce contează caracterul repetitiv a acestora. Examinarea răspunsurilor oferite de către utilizatorii sistemului la chestionarele auditului denotă că marea parte a acestora au întâmpinat dificultăți în utilizarea sistemului informațional. Astfel, evaluând cele mai frecvente erori raportate de către utilizatori, auditul constată că acestea prioritar vizează dificultăți tehnice de performanță a sistemului, cât și erori la completarea declarațiilor sau colectarea datelor pentru registrul subiecților declarării. O altă componentă a sistemului informațional, care urma să contribuie la eficientizarea activităților de monitorizare și raportare a Autorității Naționale de Integritate, o reprezintă cea de rapoarte și statistici. Astfel, verificările efectuate denotă că, deși sistemul urma să fie configurat pentru a genera cel puțin 15 tipuri de rapoarte, șase dintre acestea nu sunt funcționale, aspectele redate la ecran. Totodată, unele rapoarte sunt generate sub formă de liste. Totodată, unele rapoarte sunt generate sub formă de liste, prezentând anumite dificultăți la analiză și generalizarea acestora. De asemenea, auditul constată unele divergențe între datele generate din componenta rapoarte și statistici și alt modul al sistemului, cum ar fi cel de administrare, fapt ce denotă carențe în funcționalitatea controalelor aferente sistemului. În context, auditul remarcă că, deși au fost întreprinse un șir de acțiuni, precum și instituite anumite controle pentru asigurarea securității și integrității datelor procesate în sistem, acestea nu sunt îndeajuns de suficiente și adecvate. Totodată, lipsa unui mecanism eficient de monitorizare și control a implementării acestora poate submina atingerea obiectivului scontat al sistemului. De asemenea,
Auditorul relevă că eficacitatea unui sistem informațional este determinată și de funcționalitatea și caracterul adecvat al controalelor aplicației, îndeosebi pentru asigurarea integrității, plenitudinii și corectitudinii datelor procesate și generate din cadrul acestuia. Astfel, ca urmare a verificărilor efectuate, auditul a constatat unele deficiențe care pot compromite integritatea și plenitudinea datelor, inclusiv a rapoartelor generate din sistem. Analiza comparativă a datelor generate din sistem în modulul raportare și cel din modulul administrare denotă unele divergențe. Un exemplu elocvent în acest sens constituie informațiile comparative despre numărul declarațiilor înregistrate în sistem și depuse în perioada 2017-2019. Situație similară și se constată și pentru utilizatorii sistemului, unde la fel au fost înregistrate unele divergențe între cifre. În aceeași ordine de idei, auditul a constatat cazuri de duplicare a datelor în procesul de completare a declarațiilor de avere și interese personale. Cererile elevate condiționează eforturi suplimentare din partea utilizatorii sistemului pentru verificări adiționale în vederea asigurării corectitudinii și calității datelor înregistrate, afectând într-o anumită măsură și eficiența utilizării sistemului respectiv. Printre factorii generatori de disfuncționalități se pot evidenția insuficiența procedurilor aferente implementării, utilizării și monitorizării funcționării sistemului, insuficiența controalelor de validare a datelor introduse, cât și configurarea necorespunzătoare a sistemului. De menționat că pe parcursul desfășurării auditului, autoritatea a întreprins unele acțiuni în vederea eliminării neajunsurilor aferente funcționalității sistemului informațional, inclusiv efectuarea unor evaluări exhaustive privind necesitățile de dezvoltare a sistemului, precum și contractarea instituției publice Serviciul Tehnologiei Informației și Securitate Cibernetică pentru asigurarea îmbunătățirii performanței și securității sistemului, inițierea revizuirii cadrului normativ și regulator aferent funcționării sistemului, elaborarea planului de continuitate aferent sistemului informațional în integritate, inițierea revizuirii controarelor aferente aplicației pentru asigurarea securității și integrității datelor prelucrate în sistem. Generalizând cele constatate, auditul atestă că, per ansamblu, cu unele rezerve de îmbunătățire, au fost asigurate anumite condiții necesare pentru realizarea scopului stabilit al sistemului informațional în integritate, fapt reflectat și de instituirea și utilizarea acestuia, stabilirea unui cadru normativ și instituțional funcțional. Totodată, deși au fost înregistrate anumite progrese tangibile, acestea nu s-au soldat în deplină măsură cu impactul scontat al sistemului. Neajunsurile constatate sunt generate de un șir de factori, printre care se pot evidenția dezvoltarea și implementarea sistemului în contextul modificării cadrului normativ aferent domeniului, complexitatea proceselor automatizate, lipsa specialiștilor calificați în domeniul tehnologiei informaționale din cadrul Autorității Naționale de Integritate, testarea insuficientă a sistemului înainte de punerea în aplicare acestuia, carențele și neconcordanțele cadrului normativ și regulator în domeniu, managementul insuficient al riscurilor. Este dimensionat efortul depus de Autoritatea Națională de Integritate a echipei responsabile de implementarea și gestiunea, administrarea sistemului pentru soluționarea deficiențelor și asigurarea funcționalității adecvate a sistemului informațional. Astfel, se remarcă că asigurarea unei conlucrări eficiente între factorii implicați, cu întreprinderea măsurilor necesare pentru implementarea recomandărilor înaintate de audit, în scopul înlăturării neajunsurilor elucidate în prezentul raport, vor contribui nemijlocit la atingerea impactului scontat al sistemului, a sustenabilității acestuia, precum și asigurarea condițiilor necesare pentru dezvoltarea și îmbunătățirea funcționalității sistemului. În contextul celor expuse, stimate domnule președinte, stimați membri ai Curții de Conturi, onorată asistență, propunem pentru examinare și discuții proiectul raportului de audit și cel al hotărârii Curții de Conturi cu exprimarea opiniilor de rigoare. Vă mulțumesc! Și eu la fel mulțumesc, doamnă raportor, stimați colegi, membrii Curții, întrebări pentru doamna raportor? Dacă aveți, nu sunt. Mulțumesc, rog să luați loc. Înainte de a începe etapa de dezbateri în cadrul ședinței de astăzi, vreau să fac o scurtă prezentare a reprezentanților conducerii, entităților care au făcut parte sau au fost interface-ul, da, pentru colegii noștri din echipa de audit. Doamna Rodica Antoci, președintele Agenției Naționale de Integritate, bună ziua. Domnul Ilian Chișcă, vicepreședinte.
Bună ziua, domnul Sergiu Popov, șef direcție, bună ziua, și domnul Viorel Bulimaga, specialist în cadrul Serviciului Tehnologiei Informaționale. A Serviciul Tehnologiei Informației și Securitate Cibernetică, domnul Serghei Popovici, director, bună ziua, domnul Gheorghe Pantaz, șef direcție Tehnologiei Informaționale, bună ziua, Agenția de Guvernare Electronică, domnul Iurie Țurcanu, director, bună ziua, și Centrul Național pentru Protecția Datelor Caracter Personal, doamna Victoria Muntean, director adjunct, bună ziua, doamna Angela Kolomichenko, șef direcție juridică, bună ziua, și domnul Alexei Strahov, șef direcție prevenire, bună ziua. Acestea fiind spuse, potrivit cutumilor, înainte de a începe runda de întrebări-răspunsuri în cadrul dezbaterilor, aveți la dispoziție timp pentru prezentare de luare de atitudine, argumente, contraargumente. Nu avem limitări. Reprezentanții oricărei din aceste patru entități prezente au dreptul la acest cuvânt. Este opțional, nu este obligatoriu. Deci dacă dorește cineva, ridicați mânuța să o văd. Doamna Antăși, vă rog. Bună ziua, domnule președinte, onorat membru a Curții de Conturi, doamnelor și domnilor. Pentru început, permiteți-mi să vă mulțumesc pentru munca depusă de către grupul de audit, pentru că astfel a adus un beneficiu pe sistemul informațional ei integritate. Deși în viziunea mea, în calitate de conducător, am confirmat și anterior și astăzi încă o dată confirm faptul, un asemenea audit era necesar să fie efectuat atunci când acel proiect a fost implementat în 2015-2016, atunci când acest sistem a fost transmis cu titlu gratuit Autorității Naționale de Integritate, și ulterior pentru a vedea cum a fost el implementat, realizat conform torurilor sau a ghidurilor de utilizare a acestui sistem de către beneficiari la acel moment și cu implicarea ulterioară și adaptarea la cadrul normativ legislativ care a fost aprobată din 2016, ce este în vigoare până în prezent. Orice misiune de audit este o conlucrare eficientă atât din partea Autorității Naționale de Integritate cu membrii grupului de audit din partea Curții de Conturi. La fel a fost un lucru în cadrul care au fost atrași și colegii noștri din alte instituții, în care am fost nevoie de expunere de punct de vedere de specialitate în limita competențelor legale stabilite. În calitatea mea de conducător am avut o conlucrare eficientă. Persoanele care au fost numite pentru a acorda asistența necesară cu grupului de audit din partea Curții de Conturi au fost destul de deschiși, au prezentat toate materialele necesare pe sistem care au fost transmise autorității, inclusiv au avut acele ședințe în care grupul de audit au avut oportunitatea să aibă acces la sistem pentru a vizualiza și a efectua acele capturi electronice de pe sistemul informațional de integritate. Am să reiterez faptul că sistemul informațional automatizat de integritate este pentru a doilea an depus la dispoziția cetățenilor Republicii Moldova din partea Autorității Naționale de Integritate, sistem ce permite depunerea declarațiilor de avere și interese personale, verificarea, arhivarea acestora. Prin acest sistem, autoritatea așa a propus, în primul rând, să fie cât mai transparentă la capitolul declarării averilor din partea funcționarilor publici și a funcționarilor de demnitate publică, deoarece considerăm că acesta este cel mai important instrument de prevenire a corupției, cât și facilitarea oricărui cetățean de Republica Moldova sau a oricărei instituții interesate la informațiile de interes public. Potrivit cadrul legislativ, cel ce reglementează activitatea Autorității Naționale de Integritate, inclusiv cu privire la cadrul legislativ ce reglementează declararea averii și intereselor personale, Autoritatea Națională de Integritate este obligată să plaseze în termen 30 de zile declarații de avere ale funcționarilor publici și a celor de demnitate publică. Păstrând aceste declarații pe portalul declarațiilor publice pe pagina oficială ANI, timp de 15 ani de zile.
Menționez că prin acest sistem informațional, publicarea declarațiilor are loc imediat, momentan, la moment fiind plasate pe portalul public peste 620.000 de declarații de avere și interese personale, inclusiv acele declarații scanate din 2011 până în prezent cu cele în format electronic. Dacă analizăm datele statistice din rapoarte de activitate ale Autorității Naționale de Integritate din 2017 până în 2019, concluzionăm o creștere stabilă, majoră, a depunerii declarațiilor de avere din partea subiecților declarării, cât și o completare corectă și în termen din partea subiecților declarării a declarațiilor sale de avere. La fel, este necesar să menționez că acest sistem nu este bazat doar pentru depunerea declarațiilor de avere, semnarea acestora în format electronic, hajorarea imediată a datelor cu caracter personal, acesta mai generează liste, deține diverse registre, bineînțeles se lucrează la un alt registru, cel cu privire la interdicția ocupării funcției publice sau a funcției de demnitate publică pe o anumită perioadă de timp, și are o interfață de lucru a inspectorului de integritate, o interfață de lucru care permite inspectorul de integritate să aibă un acces mult mai facil la toate acele registre, baze de date pe care le dețin alte instituții din statul Republica Moldova. Sistemul informațional e integritate pentru al doilea an consecutiv, activează în regim 24/24, cu excepția cazurilor de mentenanță sau unor vulnerabilități de securitate. Acest sistem este unic. Nu am să încetez să menționez aspectul dat, deoarece a fost apreciat atât de partenerii de dezvoltare a Republicii Moldova, inclusiv sunt alte instituții din afara statului Republica Moldova, similare cum este ANI în Moldova, ce nu dețin asemenea sisteme informaționale de integritate. Vreau să fac doar câteva remarci prin ce este acest sistem deosebit. Prin primul simplu fapt că subiectul declarării are posibilitatea să-și depună declarația de avere anuală în termenul de la 1 ianuarie până 31 martie, în orice timp. Să are un gabinetul său personal în care își precomplectează toate datele din declarație, are posibilitatea să intre de fiecare dată când are nevoie să revizuiască datele pe care le-a completat. La fel, permite sistemul previzualizarea, fie în format electronic, fie prin imprimarea la imprimantă pentru a vizualiza dacă au fost completate datele pe care le-a depus în declarație. Anul acesta a fost posibil să fie preluate datele completate în declarația anterioară, adică cele depuse în 2018, acțiune ce nu a fost posibilă a fi efectuată și a vedea care este funcționalitatea în 2018. Este un aspect important pentru că atunci când subiectul declarării pe parcursul 2019 nu a avut careva modificări la cotele părți, la interese personale, doar precompletează partea ce ține de venituri. În portalul public a declarațiilor, la momentul actual al arhitecturii sistemului informațional de integritate, portalul public, portalul de depunere a declarației din partea subiectului declarării, interfața de lucru a subiecților declarării, momentul când are loc semnarea electronică, hașurarea automată are loc într-un singur punct virtual, ceea ce în unele situații, mai ales în perioada anuală de depunere a declarațiilor, încarcă acest sistem informațional. Informațional e integritate. Ce ține de aspectul de memorie instituțională, pentru aceasta, în calitatea mea de conducător, pentru a păstra continuitatea și buna funcționare a sistemului informațional e integritate, am dispus prin ordin din februarie 2018 instituirea unui grup de lucru care a fost responsabil de monitorizarea procesului de funcționare și mentenanță acestui sistem. În cadrul acestui grup de lucru au fost numite persoane, funcționari care au participat de la elaborarea acestui sistem informațional e integritate din 2014 până în 2018. La fel, acest grup au fost acele persoane care au participat la toate acordurile, contractele negociate cu instituțiile pentru a acorda acces la bazele de date sau registrele pe care erau deținătoare la acel moment, inclusiv persoane care au participat la preluarea prin act de predare primire a sistemului informațional de integritate în vara anului 2017 de către autoritate.
La fel, într-o a respecta cadrul legislativ cu privire la autoritate, cu privire la sistemele informaționale din Republica Moldova, în urma analizei pe care am efectuat în calitatea mea de conducător și a sumelor de bani pe care se cheltuia de către instituție în perioada 2016 până în 2018 pentru companiile private care acordau asistență de mentenanță, dezvoltare a sistemului, sumele acestea creșteau de la an la an. De aceea, consultând cadrul legislativ și luând în considerație că Autoritatea Națională de Integritate este o instituție ce este bugetată din bugetul de stat, am inițiat procedura de reglementare a conceptului tehnic a sistemului EE Integritate prin hotărâre de guvern, astfel încât să fie clar definit că acest sistem, posesorul este statul Republica Moldova, iar autoritatea este administratorul, deținătorul și ca instituție la acel moment responsabil care deținea reglementările de cadrul normativ de rigoare cu privire la metodologiile de calcul, nomenclatoare, regulamentele de funcționare, cum este Serviciul de Tehnologie Informaționale și Securitate Cibernetică, să fie administratorul tehnic care să asigure securitatea, mentenanța și la necesitatea dezvoltării acestui sistem informațional de integritate. Conceptul sistemului de integritate a fost aprobat prin hotărâri de guvern în 15 martie anul curent. Regulamentul cu privire la funcționarea sistemului a fost inițiat deja din primăvara acestui an de către Ministerul de Justiție. La moment se află la faza de avizare și expertiză anticorupție. Sperăm cât mai curând să avem și acest cadru normativ reglementat și actualizat. În urma analizei a declarațiilor de avere și interese personale depuse anual pentru anul 2019 de către subiecții declarării, Autoritatea Națională de Integritate, în comun cu colegii de la Serviciul Tehnologiei Informaționale și Securitate Cibernetică, am efectuat anumite evaluări într-o dezvoltare, administrare și asigurare a securității sistemului informațional integritate. În realizarea acestor măsuri pe care le-am organizat de comun, în primul rând a fost concentrată atenția asupra evaluării sistemului din punct de vedere tehnic, astfel încât să fie modernizat la standardele tehnologiilor informaționale moderne, pentru a îmbunătăți procesul de depunere a declarației din partea subiecților declarării, pentru a îmbunătăți activitatea de control a inspectorilor de integritate, cât și o facilitare mult mai ușoară, facilă din partea publicului larg la portalul public a autorității. La fel, autoritatea a desfășurat acele analize în urma apelurilor telefonice pe care le-a înregistrat pe parcursul anilor, a scrisorilor care au fost înregistrate la autoritate. S-au organizat vizite de studiu cu evaluarea problematicilor cu care s-au confruntat subiecții de declarări în teritoriu, deoarece pentru Autoritatea Națională de Integritate este foarte important să se autosesizeze din prima sursă despre deficiențele sau propunerile pe care le au subiecții declarării vis-a-vis la cadrul legislativ sau fie la buna funcționare a sistemului menționat. Vreau să vă asigur că autoritatea a făcut și va face maximum posibil pentru a asigura un proces eficient de declarare, de depunere a declarațiilor de avere și interese personale, de a avea un sistem eficient și bun funcțional, de a securiza la maxim datele cu caracter personal în care sunt vizați subiecții declarării. Țin pe această cale să mulțumesc colegilor de la Serviciul Tehnologiei Informaționale și Securitate Cibernetică pentru suportul acordat autorității, pentru implicare și deschidere, care a contribuit mereu la eficientizarea, buna funcționare și securitatea a sistemului automatizat Integritate. Am convingerea că toate recomandările pe care le-au prezentat echipa de audit, cât și cele ce le avem în curs de dezvoltare cu colegii noștri de la STISC, le vom implementa și le vom realiza astfel încât să avem un sistem automatizat eficient și facil pentru subiecții declarării. Vă mulțumesc mult! Și eu la fel.
Mai este cineva care ar dori la această etapă să-și expună poziția? Dacă nu, atunci cred că lucrul ăsta poate fi făcut în cadrul rundei de întrebări răspunsuri. Stimați colegi membrii curții, vă rog întrebările dumneavoastră, domnul Chetraru. Vă mulțumesc, vă salut, doamnă director, domnilor directori, bine ați venit la curte. Subiectul de astăzi este unul de un interes mare pentru toată lumea, inclusiv pentru noi în calitate de subiecți și pentru public în calitate de beneficiari și posibilitate de a evalua anumite lucruri la nivelul funcționarilor publici. Cu siguranță, în urma acestui audit, este loc de discuții între specialiști, cei care la nivel tehnic urmează să pună în aplicare anumite lucruri, ca să facă într-așa fel ca acest sistem să fie unul mult mai ușor de utilizat, să fie eficient, să cei care sunt interesați să aibă posibilitate într-un regim mai ușor să capete acele informații de interes public din acest sistem. Și în acest context eu aș vrea să discutăm inclusiv cu Agenția de Guvernare Electronică, fiindcă în mare parte dumneavoastră sunteți autoritatea care trebuie să monitorizați cum stau lucrurile la domeniu, în domeniul monitorizați cum stau lucrurile la domeniu, în domeniul dezvoltării sistemelor informaționale de la noi din țară. Și în acest context eu am convingerea și cunosc eforturile pe care le-ați depus, inclusiv la nivelul implementării acestui sistem. Și în acest context aș vrea să ne spuneți dacă ați făcut evaluările privind cost-eficiență a sistemului propriu-zis și să faceți câteva evaluări și să vă referiți la unele constatări care țin de anumite carențe care au fost constatate de auditori atunci când vorbim despre integrarea acestui sistem în sistemul general al serviciilor electronice, inclusiv în ceea ce privește faptul că el urma să fie integrat cu serviciile guvernamentale M-Connect, M-Pass, M-Login, M-Notify și așa mai departe. Că putem vorbi mult despre ele, cunosc doar specialiștii aceste lucruri. Și în acest context aș vrea încă o dată să specific, auditorii au constatat că au existat carențe atunci când vorbim despre faptul că subiecții declarării nu întotdeauna au fost notificați despre termenele cu privire la depunerea declarării, despre administratorii sistemului nu au fost notificați întotdeauna cu privire la incidentele de securitate, numărul persoanelor, subiecții declarării care au depus, care au depășit termenele de depunere a declarației. Deci sunt anumite lucruri care au fost scoase în evidență și aș vrea să faceți o expunere a poziției agenției pe acest domeniu, a rezervelor care le considerați și dumneavoastră prioritare, care urmează să fie înlăturate în termenul apropiat și, în genere, să faceți o evaluare a acestui lucru, fiindcă, da, noi avem o constatare generală. Avem un sistem deja funcțional. El permite să avem o evidență a ceea ce înseamnă averile și interesele funcționarilor noștri la noi din țară. Există anumite probleme, sigur, cu funcționalitatea deplină a acestuia, dar în mare parte acest sistem este funcțional, el poate fi utilizat, el generează produsul pe care noi ne l-am propus să-l avem în urma implementării acestuia. Sigur, cu costurile care au fost, pentru că a făcut referire și doamna președinte la costurile de mentenanță destul de mari, care le-a suportat bugetul pentru menținerea acestuia, dar mă rog, asta este. Și lipsa de specialiști în interiorul instituțiilor care ar putea să ne presteze aceste servicii și, în genere, costul destul de ridicat al unor asemenea servicii pe piață, fiindcă este o piață deschisă și asta este. Noi trebuie să fim în pas cu timpul și să, la nivelul instituțiilor publice, să avem grijă să avem funcționari bine instruiți care să ne poată soluționa acele probleme cu care noi ne confruntăm. Și în această ordine de idei, agenției revine un rol prioritar. Vă rog mult să vă expuneți noastră pe marginea acestor subiecte și dacă aveți careva obiecții pe marginea constatărilor. Vă mulțumesc. Bună ziua, stimate domnule președinte, onorați membri ai Curții de Conturi, distinși colegi. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru oportunitatea de a ne expune la acest subiect și pentru această întrebare, de fapt, care este una
pe cât de amplă, pe atât de dureroasă, eu aș spune, în unele cazuri și ceea ce a fost constatat în raportul Curții de Conturi sunt niște, de fapt, niște constatări repetitive în mai multe din acele audite pe care le-am avut. Îmi amintesc exact 2 ani în urmă, luna noiembrie, în această sală a fost iarăși discutat acest sistem ca fiind unul total nefuncțional, întrucât așa a fost constatarea curții la acea vreme, întrucât, într-adevăr, funcționalitatea lui deci, a fost pusă în aplicare începând cu 1 ianuarie 2018. Însă, din cauza unor interpretări probabil de la acea vreme, s-a constatat că sistemul nu este funcțional. De rând cu alte 2 sisteme, unul de la ANSA, de Registrul Digital Agricol, și altul de la ANTA, toate suferind de aceeași problemă. Pe ultima sută de metri s-a modificat cadrul legal, care a dat peste cap toate implementările care le-am făcut cu cei care ne-am contractat. Noi apreciem foarte mult și noi studiem, noi utilizăm rapoartele Curții de Conturi ca o sursă foarte clară și niște linii directorii pentru activitatea noastră. Am modificat contractele, inclusiv cele cu care le facem după reguli de achiziție. Mulțumesc. Așa e cu tehnologie, mai cedează. Deci noi am modificat contractele astfel încât să avem un angajament ferm, chiar de la începutul implementării proiectului, că noi vom avea un cadru instituțional, un cadru legislativ stabil pe toată implementarea acelor sisteme informaționale. Altfel, noi riscăm ca investițiile pe care le face statul în digitizarea proceselor interne, în digitizarea instituțiilor, acest proces fi compromis. Deci noi am luat act de toate observațiile evidente din acest raport. Vreau să atrag atenția la câteva lucruri. Recent cu Banca Mondială, ei și-au exprimat dorința de a contribui la extinderea acestui sistem cu noi funcționalități și a fost făcută o analiză ce s-a implementat anterior în cadrul proiectului de transformare a guvernării și dacă sunt anumite carențe să fie eliminate ca o precondiție de a continua extinderea. A fost făcută o comisie, asta a fost circa 3 luni în urmă, a fost făcută o comisie care a constatat că cu excepția a 2 funcționalități, toate celelalte restul funcționalități erau prezente. Deci, aceste 2 funcționalități despre care noi vorbim sunt, una, expunerea declarațiilor depuse de subiect către publicul larg în cadrul unor interfețe tehnice. În mare parte, aceste interfețe ar fi fost consumate de către jurnaliști de investigații, cei care contrapun datele depuse de către subiect. Și al doilea este verificarea automatizată prin intermediul platformei M-Connect din sursele administrative de date și contrapunerea celor date declarate cu datele oficiale de care statul dispune. Ambele din aceste funcționalități, ele sunt prezente, doar că nu se utilizează. Pentru unele dintre ele avem și niște explicații care acum ar putea fi deblocate aceste situații. Erau niște interpretări probabil mai diferite și inclusiv de la colegii de la Centrul de Protecție a Datelor cu caracter personal, unde se spunea că această funcționalitate nu ar trebui să fie deschisă publicului larg. Mă refer la cea de a oferi datele prin interfețe. Restul funcționalităților au fost verificate și validate suplimentar și ele, de fapt, sunt prezente. Ceea ce privește cost-eficiența, acest sistem a fost implementat cu circa 2 milioane de lei. Este o sumă relativ mică dacă o comparăm cu alte sisteme și deci este o sumă comparabilă cu multe alte implementări din cadrul proiectului de digitizare finanțat de Banca Mondială, însă este o sumă incomparabilă cu alte proiecte de digitizare, unele chiar în curs acum de pregătire. Prin comparație, 3 proiecte semnificativ mai simple de la ministrificativ mai simple
de la Ministerul Educației astăzi preconizat să fie implementat cu circa 9 milioane de dolari. Deci lucrul ăsta este absolut ridicol. Dar lucrăm și pe dimensiunea asta ca să optimizăm cumva cheltuielile. Este o problemă clară de sustenabilitate și doamna director și raportul, de fapt, confirmă acest lucru, cu capacitatea agențiilor și a organizațiilor de stat de a asigura cu resurse adecvate, resurse competente în a menține și a extinde aceste sisteme, sau cel puțin a formula necesitatea autorităților în digitizare, în ceea ce urmează să fie extins. Pe parcursul implementării sistemului, dar și după această implementare, am avut o serie de schimb de cadre, de specialiști, o fluctuație enormă de specialiști. Bine, și în cadrul agenției Autorității Naționale de Integritate, lucrul ăsta este pertinent, care de fapt nu contribuie cu altceva decât să compromită de fapt buna funcționare și valorificarea acestor sisteme. Nivelul slab de documentare, lipsa specialiștilor, de multe ori cadrul ăsta instituțional imperfect și cadrul legal imperfect, iată astea sunt niște componente ale formulei eșecului, dacă putem să vorbim în cazul ăsta. Totodată, noi credem că, deoarece acest sistem este deplin funcțional, subiecții de punere declarațiilor îndeplinesc și obligațiunile lor legale și o pot să facă lucrul ăsta de la distanță. Cu anumite carențe care de ordine tehnic, care cu certitudine pot fi înlăturate, noi considerăm că acest sistem își îndeplinește misiunea sa, noi vom fi alături ca să putem să-l valorificăm, să mai conectăm mai multe surse de date ca să poată să fie făcute, costul să fie redus, costul per declarații depusă să fie redus din cauza verificărilor automatizate și credem că împreună cu autoritatea am putea să găsim o formulă de a eficientiza și mai mult procesele interne ale autorității. Mulțumesc. Dumneavoastră, vă rog. Stimat domn președinte, onorat plen, aș vrea să vin și eu cu opinii în vedere celor spuse domn Țurcanu. Eu am avut marele noroc să fiu de la început, de la crearea conceptului sistemului până la darea în exploatare și am participat la toate procesele care au avut loc. Într-adevăr, vreau să menționez că scopul sistemului de la început a fost sau sarcina de bază a fost eficientizarea și trecerea de la hârtie la depunere online, care obiectiv general a fost atins. Pe parcursul dezvoltării și creării sistemului au apărut ideile de a eficientiza și procesele care au loc la nivel de control, de a îmbunătăți, de a crea rapoarte, doar că știm cu toții nu a fost o problemă, dar procesul de modificare a legislației a durat cam mult, din 2015 până în 2016, însă sistemul a fost dezvoltat în temeiul legislației vechi la acel moment și conceptul scris tot în temeiul celor legislații actuale la momentul respectiv. Când a intrat în vigoare noile prevederi, împreună cu Centrul de Guvernare Electronică, încă pe atunci CNI, a întreprins măsuri în vederea ajustării componentei de depunere online a declarației pentru a asigura depunerea de la 1 ianuarie 2018 a declarațiilor electronice și cât de cât ajustarea început proces, sau mai bine spus proces de control, fiindcă nu s-a acceptat dosarul electronic, dar s-a mers pe ideea că sesizările, petițiile parvenite la autoritate să fie repartizate aleatoriu cu atribuirea unui număr de dosar care să nu aibă implicarea factorului uman. Respectiv, cei ce țin de asigurarea interoperabilității, nu știu dacă o să am dreptate, dar a fost pentru primele sisteme care la acel moment a fost conectat la sistemul interop, unde au fost condiții tehnice, fiindcă nu toate registrele de stat la acel moment au permis conexiuni. Și am avut conexiunea pentru primii cu fiscul, ASP-ul, Poliția de Frontieră, în rest și cadastru, care era instituție separată. În rest, alte registre de stat nu permiteau aceste conexiuni, ceea ce noi, potrivit noi legislații la Interop, ne dorim să
obținem aceste conexiuni și preluarea automatizată a datelor. Și încă un moment la cost eficiență, dacă să luăm, după cum am menționat, am fost în echipă CNI fostul, acum ANI de la început, primele digitizări, sau mai bine spus, scanări de declarații au început de la circa 300 de mii de lei, fiindcă erau 7 metadate care erau necesare de a fi digitizate și ulterior hașurate date caracter personal, care costurile au crescut la 1 milion de lei în 2017, fiindcă erau 60 de metadate deja potrivit prevederilor noului pachet de integritate. În acest sens, costul sistemului total a fost de circa 2 milioane de lei și scanarea doar pentru o an a peste 60 de mii de declarații, fiindcă au fost unificate, țineți minte că am avut două declarații, una de interes și una de venit, erau 100 de mii și la 60, circa 50 ceva, 60 de mii au crescut la 1 milion. Încă o sarcină care a avut-o guvernul e eliberarea cheilor electronice, care sarcina financiară care a fost suportată de stat. În rest, sistemul îndreptățește cheltuielile suportate și necesită, da, ajustat, perfecțiunea nu are limită. Noi nu am putut prevedea toate momentele de la început, că nu știam cum o să meargă procesele. Facem evaluări cu ajutorul și echipei de audit a Curții de Conturi, am constatat și alte momente care noi nu le-am cunoscut și ne dorim să îmbunătățim și să creăm un sistem funcțional și eficient. Mulțumesc! Mulțumesc! Alte întrebări, stimați colegi, doamna Andrieș. Mulțumim, domn președinte. Întrebarea mea este către domnul vicepreședinte. Deci, este foarte bine ați menționat despre elaborarea acestui concept, doamna președinte a vorbit, pentru că conceptul este unde vreți să ajungeți strategic, ce scop doriți să atingeți, să atingă acest implementarea și realizarea acestui sistem informațional și la fel pașii, cum trebuie să ajungeți la acest scop. Deci, de asemenea, în raportul de audit, auditul relevă că una din cauza disfuncționalității sistemului ar fi imperfecțiunea cadrului normativ aferent sistemului. Vreau să vă referiți la ce imperfecțiuni s-a referit auditul și ce activități dumneavoastră ați realizat în vederea aducerii cadrului normativ la normalitate. Mulțumim! Vă mulțumesc pentru întrebare. Aici aș dori să menționez faptul că în 2013-14, când am fost inclus în proiectul e-transformare în vederea dezvoltării sistemului informațional e-integritate, a fost prescris un concept în baza legislației vechi. Când deja s-a dat în exploatare și ajustat sistemul, ulterior noi, la nivel de instituție, am aprobat alt concept valabil la acel moment. După care, după cum a menționat și doamna președinte, în martie 2013, deja l-am ajustat potrivit rigorilor și ultimelor modificări, întrucât declarația de veci de interes personal a suferit modificări legislative în vedere includerii în aceste informații despre beneficiarul efectiv. Ca urmare a auditului Curții de Conturi am mai constatat anumite carențe care o să depunem eforturi și o să întreprindem măsuri în vederii înlăturării acestora și îmbunătățirii cadrului legal, fiindcă o să ajustăm acum sistemul, se află într-un proces de dezvoltare, după care o să ajustăm și conceptul potrivit, adică procesului tehnic care va lua sfârșit. Mulțumesc! Mulțumesc, domnul Munteanu! Mulțumesc, domn președinte! Voi pune și eu o întrebare, dar nu înainte de a specifica că acest sistem este cu adevărat unul foarte important. Funcționalitatea lui și, deci, informațiile pe care le oferă și beneficiile acest sistem, la fel, nu pot fi puse sub semn de întrebare. Este bine să auzim că, din punct de vedere a eficienței utilizării banilor publice, acel sistem care costă 2 milioane de lei, aceste cheltuieli ar fi net inferioare sumelor pe care le-ați fi cheltuit în viitor pentru scanarea declarațiilor, proces care a fost înregistrat anii precedenți. Este bine. Deja urmează să se lucreze la îmbunătățiri, pentru că acest sistem este până la urmă și el unul viu, pe care îl ajustăm în funcție de necesitățile pe care le avem. Și aici vreau să întreb cu referire la
atingerea scopului, unuia din scopurile acestui sistem. O întrebare am către, cred eu, Serviciul Tehnologiei Informației, o să pot să-mi răspundă, presupun. Ea ține de generarea acelor rapoarte pe care trebuie să o facă sistemul. De fapt, din constatările auditorului și din prezentare am văzut că deci acest sistem trebuie să genereze 15 rapoarte. La moment el generează doar 9, 6 din ele nu se generează sau la tentativa de generare a unui raport, deci se afișează un mesaj de eroare. Deci 6 care nu pot fi generate din 15, 40%, să zic eu așa. Eu nu încerc să insist pe faptul că ele sunt cele mai importante, dar atât timp cât ele s-au regăsit în acea listă, cred eu că ele trebuie să apară conform necesităților. Care este cauza care stă la baza negenerării sau apariției erorilor în procesul de generare a acestor rapoarte și ce se întreprinde în acest sens pentru a omite această problemă pe viitor? Mulțumesc! Mersi mult! Mult stimate domnul președinte, stimați membri cursei de conturi, onorat asistență, eu la întrebarea asta îți răspuns curt și clar. Avem contract care era semnat cu ANU până la sfârșitul anului, în iunie era semnat un contract între noi și ANU, unde tot funcționalul ISTA o să fie până la sfârșitul anului executat. O să fie revizuit și executat. Nu, eu smuriți în... Curtea apreciază răspunsurile scurte, cuprinzătoare și foarte concrete. Doamna Antuci? Fără introducere, că știți cum mai repede. Vreau să concretizez. Cele mai importante rapoarte sistemul le generează, inclusiv cele necesare pentru procesul de verificare și control pentru inspectorul de integritate. Celelalte rapoarte, bineînțeles, v-am zis că era ok să fie o evaluare atunci când s-a implementat și când a fost transmis pentru a vizualiza. Doi, o parte din ele, din acele liste de rapoarte, nu sunt mai actuale conform cadrului legislativ actual pe care îl avem în activitatea autorității. Asta e completarea pe care vreau să o fac, inclusiv o apreciere vis-a-vis de contractul pe care îl avem la moment cu privire la dezvoltarea acestui sistem. Marea majoritate de problematici pe care le-am identificat pe parcurs, ele au fost incluse în acest caiet de sarceni, astfel încât dacă reușim, suntem în procesul în care urmează luna decembrie să avem acele testări pe sistem pentru a verifica, inclusiv vom vedea dacă recomandările curții pe care le-a prezentat astăzi în raportul de audit se regăsesc, dacă nu se regăsesc, vom revizui, astfel încât la anul să avem actualizate toate procesele. Și, bineînțeles, vom avea și acel registru cu privire la interdicție, un registru care, cadrul legislativ, a intervenit ulterior cu gestionarea acestui registru de partea Autorității Naționale de Integritate. Vă mulțumesc. Și eu la fel. Stimați colegi, membrii curții, alte întrebări? Nu sunt. Încheiem aici etapa de dezbateri pe marginea raportului de audit care a fost prezentat de către colega noastră. Dar nu înainte de a-mi permite să fac câteva scurte remarci. Este un subiect mai larg, în mod evident, dar ține de specificul celui pe care îl discutăm astăzi. Și o să rog foarte mult pentru anul viitor să atragem atenția, mai puțin ANU, dar celelalte entități care au o responsabilitate generală pentru tot ce ține de noile tehnologii informaționale pe ansamblu, pe sistemul serviciului public. Misiunile noastre de audit anterioare au relevat mai multe situații când este o lipsă absolut evidentă de interconexiune, interoperabilitate. Mai mult ca atât, se cheltuie bani bugetari. Eu vorbesc mai multe ministere, mai multe entități. Se cheltuie bani bugetari la solicitarea acestor entități, ca mai apoi un șir întreg de baze de date sau softuri în general să nu fie folosite. Și procesul ăsta se perpetuează din an în an. Sunt solicitate resurse noi și noi din bugetul de stat. Nu există o ordine în acest sens. O risipire de mijloace financiare și paralel cu asta o reducere foarte puternică a efectelor, a eficienței propriu-zise,
acestor sisteme, fiindcă noi, nefiind specialiști, ne dăm foarte bine seama că efectul se ascunde în cel cumulativ. Fiecare bază de date, fiecare soft vine ca un element dintr-un puzzle, dintr-un tablou mai larg, care trebuie să se complementeze, să se completeze și finalmente să ofere o oportunitate mult mai performantă în gestionarea afacerilor, a treburilor publice. E o sarcină care va rămâne pe agenda noastră în continuare, fiindcă are și efecte economice, financiare, sau mai bine zis, o reducere a acestor efecte. Dar și ține de competența dumneavoastră nemijlocită, haideți să ne conjugăm eforturile pentru a face o ordine. Pas cu pas, eu îmi dau seama că peste noapte nu rezolvăm toate aceste probleme, dar problema există și e mare. Și această problemă trebuie să o rezolvăm, având o înțelegere comună și respectiv acțiuni comune în acest sens. În al doilea rând, vreau să felicit Aniul. Ieri am privit ședința Guvernului și colegii ne-au și raportat. Felicitări că aveți un buget nediferit de cel al anului curent. Eu mi-aduc aminte, în primăvară, da, în această sală, când am examinat raportul nostru de audit a dumneavoastră și toți am rămas perplexi, având în vedere că o cotă foarte mică din personalul nominal era ocupată, deci motivele atunci au fost expuse. Vreau să cred că și aceste constatări și raportul curții, care a fost remis instituțiilor respective și a jucat rolul său, e o noutate bună, mult succes înainte. Sper și în cazul altor entități că aveți noutăți bune la acest capitol. Nu peste tot sunt noutăți bune, dar nu o să intru în detalii la acest subiect. Mulțumesc pentru participare, vă doresc o zi bună, curtea intră în... deliberări care se produc în regim închis. Mulțumesc și la revedere!